Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Stella Ivan. Bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi voi face din nou o prăjitură foarte bună și ușor de făcut. Cum vă rog de fiecare dată, dacă vă place și această rețetă, nu uitați să dați like, să faceți distribuirea acestui video, să faceți comentarii, să vă abonați cei care nu v-ați abonat încă. Toate aceste gesturi ale voastre îmi sunt de mare ajutor. Dragii mei, haideți împreună cu mine acum să vedeți despre ce este vorba și ce îmi trebuie pentru a face această rețetă pe ziua de astăzi. Haideți cu mine! Acestea sunt ingredientele care îmi trebuie mie pentru prăjitura de astăzi, mai bine zis pentru pandișpanul prăjiturii de astăzi, și anume 4 ouă, 160 de grame de zahăr, 80 de ml de ulei, 80 de lapte, 230 de grame de făină, 20 de grame de cacao, 7 grame de praf de coc, un pic de sare și un pic de esență de vanilie. Toate acestea îmi trebuie pentru a face pandișpanul, cum am spus. Așa că voi începe cu ouăle, le voi mixa cu sare, după care cu zahăr, se vor dubla, tripla în volum, după care o să adaug uleiul și laptele, iar la final voi adăuga făina și praful de coc. Cacao, o să vedeți, o să o amestec un pic mai târziu în aluat. Așa că mă apuc de treabă. Așa cum ați văzut, am terminat de mixat ouăle cu sarea, cu zahărul, am adăugat și uleiul și laptele, iar acum voi veni cu ingredientele uscate și anume făina și praful de copt. Cu mișcări ușoare o să amestec totul, să nu iasă tot aerul din compoziție. Așa arată compoziția mea. Voi pune într-un bol puțină compoziție, peste care voi pune cacao. Iar aceasta o voi pune în tavă. Tava, ca de obicei, aceeași mărime de 20 pe 30 de centimetri. Dau puțin deoparte, iar aici o să pun esența de vanilie și cacao. E ca și atunci când facem chec în două culori. Am făcut și compoziția cu cacao și o să pun în tavă. Voi lăsa deocamdată tava deoparte și voi face un pic de cremă din aceea fiartă cu lapte și amidon. Pentru cremă o să am nevoie de o jumătate de litru de lapte, 60 de grame de amidon, un pic de sare și 100 de grame de zahăr. O să pun zahărul, sarea și amidonul. Cu un pic de lapte. Voi amesteca să nu se formeze cocoloașe. S-a amestecat destul de bine, iar acum voi adăuga tot laptele. Voi pune toată această cremă pe foc până când se va îngroșa
Iar când voi termina de făcut crema, chiar dacă va fi caldă, o să o pun peste tot pe deasupra acestei compoziții. După care voi băga totul la cuptor. Așa că pun la fiert crema. Până când se va fierbe crema, o să amestec un pic aceste două culori. Foarte puțin am amestecat, nu foarte mult, pentru că va veni și crema când va fi pusă pe deasupra și ea va fi amestecată un pic cu compoziția, așa că o las deocamdată așa cum este. Gata, dragii mei, crema a durat aproape 3 minute ca să se îngroașe, așa arată. Peste această cremă o să pun foarte puțină esență de portocală, pun eu pentru că îmi place, puțin, câteva picături. Așa arată. Iar din această cremă o să pun deoparte câteva linguri, nu știu, 5 linguri de cremă. Asta o să-l pun să se răcească, iar restul o să-l pun aici. Asta a fost totul, dragii mei, o să amestec și crema în compoziție. Atât pentru acum, o să o bag la cuptor pentru 30 de minute la 180 de grade. Noi ne vedem peste câteva momente. Dragii mei, deja pandișpanul meu s-a copt, l-am scos din cuptor, îl voi lăsa să se răcească, iar eu voi continua cu rețeta. Vă amintiți că am pus deoparte un pic din crema care am făcut-o și am pus-o în pandișpan. Acum voi mixa 200 de ml de frișcă. Când va fi bine bătută, voi amesteca cu crema care am pus-o deoparte. Toată această cremă va veni pusă pe deasupra pandișpanului și în felul acesta voi termina cu prăjitura. Așa că mă apuc de treabă. S-a mixat destul de bine, o să adaug crema, care este rece, și voi continua să mixez. Asta a fost tot, așa arată. O să bag crema la frigider până când pandișpanul va fi bine răcit și voi putea să pun această cremă pe deasupra. Până atunci, la frigider. Gata, dragii mei! S-a răcit prăjitura, voi pune crema cu frișcă pe deasupra. Voi întinde peste tot. Nu este necesar să fie totul întins perfect, nivelat, pentru că este mult mai drăguț așa, dezordonat, să zicem. Iar acum pe deasupra voi veni cu fulgi de nucă de cocos. Voi pune și puțină nucă măcinată. Și un pic de ciocolată, fulgi de ciocolată. Nu foarte mulți, doar pentru a părea mai frumos desertul meu. Dragii mei, așa arată desertul meu. O să-l tai acum și o să vin cu prezentarea finală. Cam atât pe ziua de astăzi. Eu am terminat prăjitura, arată extraordinar și pot să spun că are un gust nemaipomenit. După cum ați văzut, este ușor de făcut, nu trebuie foarte multe ingrediente. Așa cum spun uneori,
Încă o rețetă care merită într-adevăr încercat. Încă o rețetă dusă la bun sfârșit. După cum ați văzut, am făcut o rețetă, după părerea mea, ușoară, foarte bună. Nu am cuvinte să vă spun cât este de bună. Sper că nici de data aceasta nu veți uita să dați like, să faceți distribuția acestui video, să faceți comentarii, să vă abonați cei care nu v-ați abonat până acum. Cum vă spun de fiecare dată, mi-ați fi de mare, mare ajutor. Dragii mei, acum nu pot decât să vă urez o zi minunată în continuare, sper să ne vedem cât mai curând posibil și până data viitoare, ca de obicei, rămas buni!